Tomanica a debutat la Politehnica Iași în meciul pe care echipa antrenată de Leo Grozavul a încheiat la egalitate scor 1-1 pe terenul celor de la FCU Craiova, marți în deschiderea etapei a 28-a din Liga 1. Fostul portar al Forestei a intrat pe teren în minutul 24 în locul accidentatului Ionuța Ilenei și nu a primit gol până la finalul întâlnirii. Gazdele au deschis scorul prin nigerianul Jibril Ibrahim în minutul 19 din centrarea lui Aurelian Chițu. Ieșenii au restabilit egalitatea în finalul primei reprize prin tunisianul Adel Betayeb. Originar din Comuna Frumosă, Tomanica a efectuat junioratul la liceul cu program sportiv Suceava, sub îndrumarea antrenorului Marius Lup. A debutat în fotbalul mare la Rapid CFR Suceava, iar în 2017 a fost achiziționat de FCSB, care l-a împrumutat ulterior la Academica Clinceni și FC Hermannstadt, la Sibien bifând două meciuri în Liga 1. În vara lui 2022, Niga a revenit liber de contract la Suceava, unde a jucat pentru Foresta, până în această iarnă, când echipa s-a destrămat.